Maica lui Dumnezeu preacurată, pentru că decât numirea aceasta nu pot să aflu și să-ți aduc ție alta mai bună, mai aleasă și mai dumnezeiască, Maica lui Dumnezeu, pururea fecioară, curată și cu totul curată și preacurată, atât cu mintea, cât și cu cuvântul, cu duhul și cu trupul. Ceea ce pe cuvântul și Dumnezeul cel curat și preacurat, pe Domnul nostru Iisus Hristos, din preacuratele tale sângerări, fără de materie fiind și fără de trup, l-ai întrupat și cu adevărat omenesc trup l-ai împrumutat. Prin covârșirea faptei bune, înfricoșător și mai presus de cuvânt lăcaș te-ai făcut al celui ce pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire, binevoit a plecat cerurile și a se pogorâ către ticăloșia noastră. Născătoare de Dumnezeu cu totul fără prihană, cea preacurată și neîntinată, atât cu purtarea cât și cu viața și cu cuvântul, și mai neprihănită decât toată zidirea cea curată, gândită sau simțită. Născătoare de Dumnezeu cu totul neîntinată, născătoare de Dumnezeu cu totul lăudată, cea cu nume de Doamnă, cu multe nume și cu mari nume numită, toată luminată, toată sfântă, toată cu daruri dăruită. Mireasa nenunțită și Maica lui Dumnezeu Fecioară, mai desfătată decât cerurile, mai strălucită decât soarele, mai cinstită decât toate zidirile, mai sfântă decât heruvimii, mai slăvită decât serafimii, stăpâna îngerilor, Doamna lumii, bună și cu totul bună și lăcaș prea bună lui Dumnezeu, celui singur bun și prea bun. Primește ca o milostivă cu dragoste această mică și smerită mulțumire, făcută după putere, ceea ce ești închinată totdeauna de toată zidirea și ai stăpânire peste toate. Primește cu blândețe rugăciunea de rob, ceea ce fiind de o rudenie cu oamenii, știi cu deadinsul neputința firii omenești și ești iubitoarea tuturor, purtându-le de grijă și cercetându-i, prea milostivă. Ascultă-mă pe mine, prea dulce stăpâna mea, prea sfântă de Dumnezeu născătoare, de Dumnezeu împodobită și cu daruri de Dumnezeu dăruită, cea care din fire, asemenea lui Dumnezeu, ai blândețe, seninătate, bunăvoință și bunătate, împărăteasă care cu strălucire stai pururea de-a dreapta lui Dumnezeu celui plânt și bun, care ești împodobită cu haina de aur a sfintelor fapte bune și cu multe feluri de daruri ale Sfântului Duh, ceea ce peste toate domnești și pretutindeni ajungi și toate le poți, ca o maică a totputernicului Dumnezeu, și pe toți cei din nevoi îi mângâi și de ispite îi slobozești și necazurile le ușurezi. Ușurează, rogu-mă, și sarcina cea grea a păcatelor mele, a păcătosului și netrebnicului robului tău, pentru care ispitele cele lumești vin asupra și toate fără de legile mele, spală-le prin vărsarea lacrimilor mele. Ceea ce l-ai născut pe mirele lui Dumnezeu, cel ce ridică păcatul lumii, ridică împietrirea minții mele cele iubitoare de păcat. Dă sufletului meu umilință și ochilor mei izvoare de lacrimi și plâns făcător de bucurie. Izbăvește-mă, stăpâna mea prea sfântă, de smintelile celui viclean și de nesuferitele ispite lumești, întru care din tânără vârstă am căzut, și inima mea, care de nenumărate scârbe și necazuri și primeștii, este de-a pururea stăpânită. O mângâie și o vindecă mângâierea cea dulce a lumii, nădejdea celor desnădăjduiți. Ajutorul celor neajutorați și frica de Dumnezeu și dragostea Lui, întrânsa sălășluind-o și de toată împresurarea și mâhnirea pe dânsa izbăvind-o, cu mila ta cea bogată îndulcește-o. Până când, stăpâna mea prea bună, strig și sunt părăsit, glăsuind și nu sunt auzit, dar cu dreptate sunt trecut cu vederea Maica lui Dumnezeu preacurată, pentru că din pricina a plecării către cele rele și a deprinderii biruit fiind, totdeauna de vrăjmaș, începătorul răutății, supus sub mâna lui mă fac. Deci oprește cu rugăciunile tale nebunia vrăjmașului asupra mea,
sfărâmă cu puterea ta măiestriile lui cele potrivnice. Viforul, întreita învăluire și întunericul, prefămile în liniște și pace și lumină. Pretutindenea fiindu-mi de față și totdeauna străjuindu-mă și toată mintea mea și cuvântul și fapta către ceea ce se cuvine în dreaptele, cu totul sfințindu-mă și luminându-mă și pe toate ale mele către fapta bună povățuindu-le. Iar voia cea bună și preasfântă a Fiului Tău și Dumnezeului meu a o păzi și a o face cu o sârtie silește-mă. Iar celor vii care întăresc voința mea cea trândavă, ca mântuit fiind stăpâna mea de Dumnezeu născătoare și împărăției cerurilor prin tine învrednicindu-mă, să te slăvesc pe tine cea slăvită și prea binecuvântată în vecii vecilor. Amin. Pace, lumină, nădejde și binecuvântare să aveți voi și toți cei ai casei voastre.